o să scriem despre la cartea asta. Ați văzut? Este așa pagina. Dar nu. Acum și la asta. Și aici sunt banii, pixul. Și la cartea asta. Mâine o să mă duc la Pepco. Acum învățăm la prima carte care v-am arătat-o. Așa, cartea asta. Așa se arată. Așa. Deschidem și vă arătăm unde putem să deschidem. Nu aici. Am scris aici. Da, la pagina asta mai corect. La asta o să continuăm pe ori. La asta o să facem. Acum. Acum 9. Doamne.